Capitolul 1. Încercarea neașteptată. Într-un oraș liniștit din România, trăia un bătrân numit Mihai. De-a lungul vieții sale, Mihai a fost un stâlp de sprijin pentru familia sa, un om respectat de toți cei care îl cunoșteau. La vârsta de 75 de ani, Mihai se bucură de o pensie liniștită, de compania soției sale, Maria, și de vizitele ocazionale ale celor 3 copii ai săi, Andrei, Ioana și Cristian. Mihai, un bărbat în vârstă de 75 de ani, cu părul alb și o privire bâlândă, dar fermă. Mihai este respectat pentru înțelepciunea și răbdarea sa. A lucrat toată viața ca inginer și este un om meticulos și corect. Maria, soția lui Mihai, o femeie de 70 de ani, cu părul grizonat și ochii calzi. Maria este sprijinul emoțional al familiei și a fost mereu lângă Mihai, oferindu-i iubire și susținere necondiționată. Andrei, cel mai mare dintre copii, în vârstă de 45 de ani. Andrei este un om de afaceri de succes, dar viața lui profesională ocupată îl ține departe de familie. Are o personalitate puternică și determinată, dar uneori poate fi distant. Ioana, fiica mijlocie, în vârstă de 40 de ani, este medic. Ioana este empatică și grijulie, dar cariera ei solicitantă îi consumă mult timp și energie. Este mama a 2 copii mici și face eforturi mari pentru a echilibra viața profesională și personală. Cristian, cel mai mic dintre copii, în vârstă de 35 de ani. Cristian este un artist, visător și sensibil. Lucrează ca pictor și profesor de artă, dar veniturile lui sunt instabile. Deși are o relație apropiată cu părinții, adesea se simte nesigur în privința viitorului. Într-o dimineață de vară, Mihai primește un telefon de la Andrei, care pare agitat și îngrijorat. Andrei, tată, trebuie să vorbim. E ceva serios. Putem veni cu toții la voi astăzi? Mihai, sigur, Andrei. Voi vorbi și cu mama ta. Te așteptăm. Mihai și Maria se pregătesc să-și primească copiii. Atmosfera este încărcată de îngrijorare și anticipare. Cei 3 copii sosesc pe rând, iar în casa bătrânilor se instalează o tensiune neobișnuită. Ioana, tată, mamă, trebuie să vă spunem ceva important. E vorba despre vila de la țară. Cristian, s-au complicat lucrurile și nu știm cum să le rezolvăm. Documentele sunt încurcate și avem probleme legale. Vila de la țară fusese moștenită de Mihai de la părinții lui și avea o valoare sentimentală uriașă pentru toată familia. Era locul unde își petreceau vacanțele și unde copiii lor crescuseră jucându-se în grădină. Dar acum, o problemă serioasă amenința să le ia acest refugiu drag. Andrei explică în detaliu situația. Andrei, am primit o notificare de la tribunal. Se pare că există o contestare a dreptului nostru de proprietate. Vecinul nostru, domnul Petrescu, susține că o parte din terenul nostru îi aparține. Avem nevoie de toate documentele și de mărturii pentru a ne apăra drepturile. Mihai, am crezut că aceste lucruri sunt clarificate de mult. Cum de au apărut astfel de probleme acum? Ioana, nu știm exact. Probabil sunt documente vechi care nu au fost actualizate corect. Și Petrescu e hotărât să lupte. Mihai, deși îngrijorat, rămâne calm și începe să analizeze situația. Știa că trebuia să-și ajute copiii să rezolve această problemă, dar mai presus de toate, trebuia să protejeze moștenirea familiei. Mihai, bine, haideți să vedem toate documentele pe care le avem. Trebuie să le analizăm cu atenție și să vedem unde s-a strecurat greșeala. Andrei scoate un teanc de documente și le pune pe masă. Toată familia se adună în jurul lui Mihai, care începe să le examineze cu atenție. Mihai, aceste acte sunt vechi, dar trebuie să existe o soluție. Vom găsi o cale să clarificăm proprietatea terenului. Andrei, contactează un avocat de încredere. Ioana, ai putea să verifici dacă există documente medicale sau alte mărturii care să susțină cazul nostru. Cristian, tu te poți ocupa de arhivele vechi. Poate găsești ceva util. Toți membrii familiei își asumă sarcinile cu seriozitate.
Mihai, însă, știa că problema nu era doar legală. Era și emoțională. Vila de la țară reprezenta o legătură profundă cu trecutul și cu amintirile fericite ale familiei. Pe măsură ce zilele trec, familia se implică tot mai mult în rezolvarea problemei. Fiecare contribuie cu ce poate și, treptat, se apropie mai mult unul de celălalt. Mihai, cu răbdarea și înțelepciunea sa, coordonează eforturile tuturor. Ioana, tată, am găsit niște documente medicale care ar putea fi relevante. Par să indice că Petrescu nu avea dreptul să revendice terenul nostru. Cristian, am descoperit niște hărți vechi în arhivele orașului. Arată clar că terenul a fost mereu în proprietatea noastră. Andrei, după discuții cu avocatul, aduce vești bune. Andrei, avocatul nostru crede că avem un caz solid. Cu toate dovezile pe care le-am adunat, suntem în poziția de a câștiga. Într-o dimineață, Mihai și Maria se trezesc de vreme pentru a merge la tribunal împreună cu copiii lor. Erau toți hotărâți să-și apere moștenirea și să păstreze vila de la țară. În fața judecătorului, familia lui Mihai prezintă toate dovezile adunate cu meticulozitate. Documentele vechi, hărțile și mărturiile susțin clar dreptul lor de proprietate asupra terenului. După o deliberare atentă, judecătorul ia o decizie favorabilă familiei lui Mihai. Petrescu pierde procesul, iar dreptul de proprietate al familiei este confirmat. Judecător, în baza dovezilor prezentate, decid că terenul aparține în mod legal familiei domnului Mihai. Familia este ușurată și plină de bucurie. Mihai știe că au reușit nu doar să-și păstreze moștenirea, ci și să se apropie mai mult unii de alții. Mihai, am reușit, împreună. Sunt mândru de voi toți. Maria, este o victorie pentru familia noastră, pentru trecutul și viitorul nostru. După această încercare, familia lui Mihai înțelege mai bine importanța unității și a sprijinului reciproc. Învață să aprecieze momentele petrecute împreună și să-și protejeze moștenirea cu toată inima. În săptămânile care urmează, familia lui Mihai își reia viața obișnuită, dar cu o legătură mai strânsă. Andrei își face timp să viziteze părinții mai des. Ioana se asigură că include familia în planurile ei aglomerate, iar Cristian, inspirat de determinarea tatălui său, își găsește o nouă motivație în arta sa. Andrei, tată, știu că de multe ori sunt ocupat cu munca, dar vreau să știi că mă gândesc mereu la voi. Voi încerca să vin mai des acasă. Ioana, familia este cea mai importantă. Voi face tot ce pot pentru a fi mai prezentă. Cristian, tată, mama, vă mulțumesc pentru tot sprijinul. Mă simt mai inspirat ca niciodată să continui cu arta mea. Mihai și Maria privesc cu mândrie la copiii lor, știind că au făcut tot ce au putut pentru a-i sprijini și a-i ghida. Într-o seară liniștită, Mihai reflectă asupra încercării prin care au trecut și asupra forței familiei lor. Mihai, Maria, am fost binecuvântați cu o familie minunată. Am reușit să trecem peste această încercare împreună și asta ne-a făcut mai puternici. Maria, da, Mihai. Sunt recunoscătoare pentru fiecare zi pe care o petrecem împreună. Împreună putem înfrunta orice. Capitolul 2. Confruntarea cu trecutul. După ce au reușit să păstreze vila de la țară și să-și apere moștenirea familială, familia lui Mihai și-a reluat viața obișnuită. Cu toate acestea, tensiunile și dificultățile recente au lăsat urme, iar Mihai știa că, pentru a menține unitatea familiei, trebuia să înfrunte și alte probleme nerezolvate. Într-o seară de toamnă, familia s-a adunat din nou la casa părintească pentru a sărbători ziua de naștere a Mariei. Era o ocazie fericită, dar Mihai simțea că era momentul potrivit pentru a discuta despre alte aspecte importante care fuseseră ignorate. Mihai, dragii mei, înainte de a tăia tortul, aș vrea să discutăm despre ceva important. Sunt lucruri pe care le-am lăsat nerezolvate și cred că este timpul să le abordăm. Toți membrii familiei se opriră din ceea ce făceau și priviră către Mihai, curioși și puțin îngrijorați. Ioana, ce este, tată? Despre ce vrei să vorbim? Mihai, este vorba despre relațiile dintre noi.
Am realizat, după tot ce s-a întâmplat cu vila, că ne-am îndepărtat unii de alții. Fiecare dintre voi are vieți ocupate, dar aș vrea să găsim o cale să ne apropiem din nou. Andrei, Ioana și Cristian schimbă priviri rapide între ei. Erau conștienți de distanța care s-a creat, dar nu știuseră cum să o abordeze. Andrei, tată, ai dreptate. Am fost absorbit de muncă și de problemele zilnice. Cred că toți am neglijat relațiile dintre noi. Cristian, și eu am simțit asta. Poate ar trebui să petrecem mai mult timp împreună, nu doar când apar probleme. Mihai simți că era momentul să abordeze și o altă chestiune care îl frământa de ceva vreme. În urmă cu câțiva ani, un incident neplăcut a provocat o ruptură între Andrei și Cristian. Era un subiect sensibil, dar esențial pentru reconstrucția unității familiei. Mihai, știu că nu este ușor de vorbit despre asta, dar trebuie să discutăm despre ce s-a întâmplat între Andrei și Cristian acum câțiva ani. Am evitat subiectul, dar cred că este timpul să-l rezolvăm. Andrei și Cristian se uitară unul la altul, surprinși și inconfortabili. Incidentul la care se referea Mihai implicase un conflict legat de afacerea familiei, care la vremea respectivă pusese o mare presiune pe relația lor. Cristian, nu am vrut niciodată să ajungem la cearta aceea. Erau multe lucruri care ne-au scăpat de sub control. Andrei, și eu regret. Am spus lucruri pe care nu ar fi trebuit să le spun. Eram stresat și nu am gândit clar. Maria, văzând tensiunea crescândă, interveni cu blândețe. Maria, știu că a fost greu pentru voi amândoi. Dar suntem o familie și trebuie să găsim o cale să ne iertăm și să mergem mai departe. După o pauză lungă, Andrei vorbi din nou, dar de data aceasta cu o voce mai calmă și mai sinceră. Andrei, Cristian, îmi pare rău pentru tot ce s-a întâmplat. Aș vrea să lăsăm trecutul în urmă și să reconstruim relația noastră. Cristian, și eu îmi doresc asta. Am lăsat mândria și resentimentele să ne despartă, dar vreau să începem de la zero. Mihai zâmbi, simțind că un pas important fusese făcut. Știa că reconcilierea nu va fi instantane, dar era un început. În săptămânile care urmară, familia a început să petreacă mai mult timp împreună. Organizau cine în familie, excursii la vila de la țară și discuții lungi în jurul focului. Fiecare membru al familiei începea să înțeleagă mai bine provocările și luptele celorlalți. Ioana, în special, simți că era momentul să împărtășească ceva ce o măcina de mult timp. La una dintre întâlnirile de familie, își luă inima în dinți și vorbi deschis. Ioana, am vrut să vă spun ceva. În ultimele luni, m-am simțit foarte copăleșită la muncă și acasă. Nu știu cum să gestionez totul și am nevoie de ajutor. Familia reacționă imediat cu susținere și încurajări. Maria, Ioana, suntem aici pentru tine. Spune-ne cum te putem ajuta. Andrei, poate putem organiza lucrurile în așa fel încât să ai mai mult timp liber. Mă gândesc că putem împărți sarcinile. Cu sprijinul familiei, Ioana a început să facă schimbări în viața ei. Început să delegheze mai multe sarcini la muncă și să-și aloce mai mult timp pentru ea și pentru familie. Observă că, pe măsură ce se elibera de presiunea constantă, se simțea mai fericită și mai echilibrată. Într-o după-amiază însorită, Mihai decise să ia familia într-o excursie la vila de la țară. Era un loc plin de amintiri, iar Mihai voia să le reamintească tuturor cât de importantă era această moștenire. Mihai, am petrecut atât de multe momente frumoase aici. Vreau să ne amintim de acele vremuri și să creăm noi amintiri împreună. Ajunși la vilă, familia se răsfira prin grădină, rememorând povești din copilărie și râzând de întâmplări vechi. Mihai și Maria priveau cu dragoste la copiii lor, mulțumiți că eforturile lor de a păstra familia unită dădeau roade. Cristian, îmi amintesc când construisem acea casă din copac. Era refugiul nostru secret. Ioana, și cum ne jucam de avați ascunselea în grădină până târziu în noapte. A fost o copilărie minunată. În timp ce discutau, Andrei se apropie de tatăl său și îi spuse în șoaptă. Andrei, tată,
am vrut să-ți mulțumesc. Ai fost mereu un exemplu de înțelepciune și răbdare. Datorită ție, am reușit să ne găsim din nou echilibrul. Mihai simți o lacrimă în colțul ochiului. Era recunoscător pentru aceste momente și pentru familia sa. Știa că fiecare pas pe care îl făcuseră împreună îi apropia mai mult. După o zi plină de amintiri și reconectare, familia se adună în jurul focului de tabără, povestind și planificând viitorul. Mihai realiză că, în ciuda tuturor încercărilor și dificultăților, familia sa devenise mai puternică și mai unită. Maria, sunt recunoscătoare pentru fiecare dintre voi. Am trecut prin multe, dar am reușit să ne menținem împreună. Ioana, și eu sunt recunoscătoare. Am învățat atât de multe despre noi în ultimele luni. Suntem o familie cu adevărat specială. Cristian, așa este. Fiecare dintre noi contribuie cu ceva unic. Suntem mai puternici împreună. Mihai privi la familia sa cu mândrie și iubire. Știa că avea un drum lung înainte, dar erau pregătiți să-l parcurgă împreună, cu încredere și determinare. Mihai, vă mulțumesc tuturor! Suntem o familie minunată și vom continua să ne sprijinim unii pe alții. Împreună, putem înfrunta orice. Capitolul 3. Umbrele trecutului. Cu familia lui Mihai unită și hotărâtă să-și păstreze legăturile, părea că viața revenise la normal. Cu toate acestea, umbrele trecutului încă mai planează asupra lor, iar Mihai știa că pentru a asigura pacea și armonia, trebuiau să înfrunte o problemă pe care o evitase de mult timp, relația sa tensionată cu fratele său mai mic, Gheorghe. Gheorghe și Mihai avuseseră o relație complicată de-a lungul anilor. Diferențele de opinie și conflictele nerezolvate au dus la o răcire a relației lor. Gheorghe trăia acum în satul natal, departe de tumultul orașului, și rar avea ocazia să-și vadă fratele. Într-o dimineață de sâmbătă, Mihai a primit o scrisoare de la Gheorghe. Scrisoarea era scurtă, dar intensă. Gheorghe, dragă frate, trecem prin momente grele. Am nevoie de ajutorul tău. Poți veni la mine? Cu drag, Gheorghe. Mihai știa că aceasta era o ocazie unică de a-și repara relația cu fratele său. După ce a discutat cu Maria și copiii, a decis să plece spre satul natal pentru a-l întâlni pe Gheorghe. Mihai, Maria, trebuie să merg. Gheorghe are nevoie de ajutorul meu. Și cred că este timpul să ne împăcăm. Maria, ai dreptate, Mihai. E important să-ți rezolvi conflictele. Vom fi bine aici. Ai grijă de tine. Cu valiza pregătită, Mihai porni spre satul natal, rememorând amintirile din copilărie pe măsură ce călătorea. Drumul era lung, dar gândurile și emoțiile îl țineau treaz și vigilent. Ajuns în sat, Mihai se îndreptă direct spre casa fratelui său. Casa veche din lemn, deși modestă, avea un aer primitor. Gheorghe ieși în întâmpinarea lui, iar cei doi frați se îmbrățișară pentru prima dată după mulți ani. Gheorghe, Mihai, mulțumesc că ai venit. Am nevoie de tine. Mihai, Gheorghe, sunt aici pentru tine. Spune-mi ce s-a întâmplat. Gheorghe îl invită pe Mihai în casă, unde discuția lor începu într-o atmosferă încărcată de tensiune, dar și de dorință de reconciliere. Gheorghe, Mihai, știu că ne-am îndepărtat. Dar am trecut prin multe. Fiul meu, Alex, are probleme mari. S-a amestecat cu niște oameni periculoși și acum suntem în mare dificultate. Mihai, îmi pare rău să aud asta, Gheorghe. Vom găsi o cale să-l ajutăm pe Alex. Trebuie să lucrăm împreună. Mihai și Gheorghe discută ore întregi, dezvăluind detalii despre viața lor, problemele cu care s-au confruntat și greșelile pe care le-au făcut. În cele din urmă, hotărâră să-și unească forțele pentru a-l ajuta pe Alex. Mihai, primul pas este să vorbim cu Alex. Trebuie să înțelegem în ce a fost implicat și cum putem să-l scoatem din această situație. Alex, un tânăr de 20 de ani, era cunoscut pentru spiritul său rebel și pentru anturajul dubios cu care își petrecea timpul. Mihai și Gheorghe îl găsiră în camera sa,
cufundat în gânduri. Mihai, Alex, sunt unchiul tău, Mihai. Am venit să te ajutăm. Tatăl tău mi-a spus prin ce treci. Alex, nu cred că mă puteți ajuta. Am făcut greșeli mari și acum nu știu cum să ies din asta. Mihai și Gheorghe își unesc forțele pentru a-l convinge pe Alex că există o cale de ieșire. Începând de la contactarea autorităților până la distanțarea de persoanele periculoase, îi oferă sprijin necondiționat și soluții concrete. Gheorghe, Alex, ești tânăr și poți să-ți schimbi viața. Dar ai nevoie de ajutor și trebuie să vrei să faci asta. Mihai, avem resurse și putem să te sprijinim. Dar trebuie să fii sincer cu noi și să urmezi planul pe care îl vom stabili împreună. După o discuție lungă și plină de emoții, Alex își deschide inima și admite că dorește să facă o schimbare. Împreună, Mihai, Gheorghe și Alex lucrează pentru a găsi soluții, contactând un avocat și planificând pași concreți pentru a ieși din această situație periculoasă. În zilele care urmează, Mihai și Gheorghe colaborează strâns pentru a rezolva problemele legale ale lui Alex. Vizitează autoritățile locale, discută cu avocatul și încearcă să rezolve orice complicații. Relația dintre frați începe să se îmbunătățească, pe măsură ce lucrează împreună și își recuperează încrederea unul în celălalt. Mihai, Gheorghe, mă bucur că am avut ocazia să lucrăm împreună. Am realizat cât de mult mi-a lipsit legătura noastră. Gheorghe, și eu simt la fel, Mihai. Trebuie să rămânem aproape unul de celălalt, indiferent de circumstanțe. Pe măsură ce săptămânile trec, Alex începe să-și găsească drumul, distanțându-se de influențele negative și concentrându-se pe un viitor mai luminos. Mihai și Gheorghe se simt mândri de progresele lui și își dau seama că împreună au reușit să depășească obstacolele. Într-o dimineață, Mihai primește un telefon de la Maria. Îi spune că Ioana are nevoie de el pentru o problemă legată de muncă și că ar trebui să se întoarcă acasă. Deși este reticent să plece de lângă Gheorghe și Alex, Mihai știe că și ceilalți membri ai familiei au nevoie de sprijinul său. Maria, Mihai, Ioana are nevoie de tine. E ceva urgent legat de spital. Cred că ar trebui să vii acasă. Mihai, bine, Maria. Voi veni imediat. Gheorghe, trebuie să mă întorc acasă, dar voi continua să te sprijin de la distanță. Gheorghe, îți mulțumesc, Mihai. Fără tine, nu știu cum aș fi făcut față. Te aștept oricând vei putea să revii. Mihai se întoarce acasă, unde Ioana îl întâmpină cu îngrijorare. Ioana, tată, mă bucur că ai venit. Avem o problemă serioasă la spital. Un proiect important riscă să fie anulat și am nevoie de ajutorul tău. Mihai, cu experiența sa și cu abordarea sa calmă, începe să discute cu Ioana despre detaliile problemei și să găsească soluții. Mihai, Ioana, haide să analizăm toate informațiile și să vedem cum putem salva acest proiect. Întotdeauna există o soluție. În timp ce lucrează împreună, Ioana realizează cât de valoroasă este experiența și înțelepciunea tatălui său. Împreună, reușesc să identifice punctele slabe ale proiectului și să propună îmbunătățiri care să asigure succesul acestuia. Ioana, tată, nu știu cum să-ți mulțumesc. Ai reușit să vezi lucrurile dintr-o perspectivă diferită și să găsești soluții pe care noi nu le-am văzut. Mihai, întotdeauna e bine să ai o privire proaspătă asupra lucrurilor. Sunt mândru de tine și de tot ceea ce faci la spital. Proiectul este salvat, iar Ioana simte un val de recunoștință și admirație pentru tatăl său. Realizează cât de importantă este familia și sprijinul reciproc. Într-o seară liniștită, Mihai și Maria se așează pe verandă, privindu-și copiii cum se joacă în grădină. Simt o profundă satisfacție și recunoștință pentru tot ce au realizat împreună. Maria, Mihai, ai fost o forță de neclintit pentru familia noastră. Ai reușit să ne unești și să ne ghidezi prin toate dificultățile. Mihai, și tu, Maria, ai fost inima familiei noastre. Împreună, am creat o familie minunată. Sunt recunoscător pentru fiecare zi petrecută alături de voi.
Capitolul 4. Renașterea speranței. După ce Mihai și Gheorghe au reușit să-l ajute pe Alex să-și găsească drumul, iar Mihai a revenit acasă pentru a-și sprijini fiica, Ioana, familia părea mai unită ca niciodată. Cu toate acestea, provocările continuau să apară, iar Mihai știa că trebuia să fie pregătit pentru orice. Într-o dimineață de primăvară, Mihai primi un telefon neașteptat de la vechiul său prieten, Nicolae, cu care nu mai vorbise de ani buni. Nicolae îi ceru să se întâlnească de urgență. Nicolae, Mihai, am nevoie de ajutorul tău. Am aflat că vechea noastră fabrică de mașini urmează să fie închisă. O mulțime de oameni vor rămâne fără locuri de muncă. Mihai, Nicolae, bineînțeles că te voi ajuta. Vom găsi o soluție. Întâlnim-ne la fabrică mâine dimineață. A doua zi, Mihai se îndreptă spre vechea fabrică, locul unde lucrase toată viața ca inginer. Fabrica fusese un pilon al comunității locale, oferind locuri de muncă pentru generații întregi. La intrarea în fabrică, Mihai și Nicolae se întâlniră cu managerul, domnul Ilie, care explică situația dificilă. Domnul Ilie, fabrica se confruntă cu probleme financiare severe. Cererea a scăzut și nu mai putem susține costurile de producție. Dacă nu găsim o soluție rapidă, vom fi nevoiți să închidem. Mihai, cu experiența și cunoștințele sale, începu să analizeze documentele și să discute cu angajații. Observă că existau multe oportunități neexplorate și că fabrica ar putea fi modernizată pentru a produce componente pentru mașini electrice, o piață în creștere rapidă. Mihai, domnule Ilie, cred că trebuie să ne orientăm spre inovație. Piața mașinilor electrice este în plină expansiune. Dacă modernizăm fabrica și ne adaptăm producția, putem atrage noi clienți și salva locurile de muncă. Nicolae, Mihai, e o idee excelentă. Dar vom avea nevoie de resurse și sprijin pentru a face aceste schimbări. Mihai și Nicolae se întâlniră cu investitori locali și cu reprezentanții ai autorităților pentru a discuta despre oportunitățile de finanțare și sprijin. Reușiră să obțină promisiuni de finanțare și începură procesul de modernizare a fabricii. Între timp, Mihai reveni acasă pentru a-și vedea familia și pentru a discuta despre noul său proiect. Maria, Mihai, ești sigur că poți face față acestei provocări? E o muncă enormă. Mihai, Maria, știu că va fi greu, dar simt că trebuie să fac asta. Această fabrică a fost casa mea pentru atât de mulți ani. Nu pot lăsa să se prăbușească fără luptă. Copiii lui Mihai, de asemenea, se oferiră să-l ajute. Andrei, cu abilitățile sale în afaceri, Ioana, cu cunoștințele sale medicale, și Cristian, cu creativitatea sa, contribuiau fiecare în felul său. Andrei, tată, voi folosi conexiunile mele pentru a atrage investitori suplimentari. Putem face acest lucru împreună. Ioana, pot să consult companiile de sănătate și siguranță pentru a ne asigura că fabrica îndeplinește toate standardele. Cristian, am idei pentru campanii de marketing care ar putea atrage atenția asupra noii noastre direcții. Să facem ceva spectaculos. Familia lui Mihai se implică activ în procesul de salvare a fabricii. Pe măsură ce săptămânile treceau, fabrica începea să prindă o nouă viață. Mașinile vechi erau înlocuite cu echipamente moderne, iar angajații erau instruiți să producă componente pentru mașini electrice. Mihai simțea că munca lor dă roade. Într-o zi, când reveni la fabrică, observă zâmbetele și speranța din ochii angajaților. Era clar că schimbările făcute aduceau un nou suflu locului. Cu sprijinul familiei și al comunității, Mihai și echipa sa reușiră să atragă noi clienți și să încheie contracte importante. Fabrica a început să producă profit, iar locurile de muncă erau asigurate. Într-o zi de vară, Mihai organiză o întâlnire cu toți angajații pentru a le mulțumi și pentru a sărbători succesul lor comun. Mihai, dragi colegi, am reușit împreună. Am salvat fabrica noastră și am asigurat un viitor pentru toți. Sunt mândru de fiecare dintre voi și de eforturile depuse. Angajații îl aplaudară pe Mihai, recunoscători pentru dedicarea și liderul său.
Nicolae se apropie de Mihai și îi spuse cu emoție: Nicolae, Mihai, ai fost mereu un lider adevărat. Fără tine, nu am fi reușit. Îți mulțumesc din suflet. Mihai privi la familia sa, care era prezentă la eveniment. Simțea o bucurie profundă și o recunoștință nemărginită pentru sprijinul lor. Mihai, Maria, copii, fără voi nu aș fi reușit. Sunteți inima și sufletul meu. Împreună am realizat ceva extraordinar. În săptămânile care urmară, fabrica continua să prospere, iar comunitatea locală își recăpătă încrederea și stabilitatea. Mihai simțea că și-a îndeplinit datoria nu doar față de fabrică, ci și față de familie și prieteni. Cu fabrica pe drumul cel bun, Mihai își dedică mai mult timp familiei și se bucură de momentele petrecute alături de cei dragi. Își găsi liniștea în grădina casei sale, unde adesea își invita copiii și nepoții pentru picnicuri și seri liniștite. Într-o astfel de seară, în timp ce soarele apunea, Mihai privi la copiii săi și la nepoți jucându-se pe iarbă. Simțea o pace profundă și o mulțumire sufletească pentru tot ce realizase. Maria, Mihai, ai reușit să faci atât de multe pentru familia noastră și pentru comunitate. Sunt atât de mândră de tine. Mihai, Maria, tot ce am făcut cu voi în minte. Familia noastră este cea mai importantă realizare a mea. Pe măsură ce soarele dispărea la orizont, Mihai reflectă asupra călătoriei sale. De la rezolvarea problemelor legale ale familiei până la salvarea fabricii, simțea că fiecare pas l-a adus mai aproape de cei dragi și l-a ajutat să-și găsească adevăratul scop. Mihai, drumul nostru nu a fost ușor, dar fiecare provocare ne-a făcut mai puternici. Împreună, putem înfrunta orice ne rezervă viitorul. Capitolul 5. Moștenirea viitorului. După ce a reușit să salveze fabrica și să-și ajute familia să treacă peste obstacolele trecutului, Mihai simțea că viața începea să se așeze într-un ritm liniștit. Cu toate acestea, un gând îi revenea constant în minte: moștenirea pe care o va lăsa în urmă. Dorea să se asigure că tot ceea ce a construit va continua să prospere și după ce el nu va mai fi. Într-o dimineață însorită de toamnă, Mihai convocă întreaga familie la o întâlnire specială în grădina casei. Atmosfera era relaxată, dar Mihai știa că discuția de astăzi va fi una importantă. Mihai, dragii mei, am vrut să ne întâlnim astăzi pentru a discuta despre viitor. Am realizat multe împreună și sunt mândru de fiecare dintre voi. Dar este timpul să ne gândim la cum putem asigura continuitatea acestor realizări. Andrei, Ioana și Cristian priveau curioși și atenți. Înțelegeau importanța cuvintelor lui Mihai și erau pregătiți să asculte și să contribuie. Andrei, tată, ai fost un model pentru noi toți. Ce ai în minte pentru viitor? Mihai, aș vrea să discutăm despre moștenirea noastră. Nu doar despre bunurile materiale, ci și despre valorile și principiile pe care vrem să le transmitem mai departe. Fiecare dintre voi are abilități unice și cred că putem crea ceva durabil împreună. Mihai propuse să înființeze o fundație de familie, care să sprijine inițiative comunitare și să ofere burse pentru tineri talentați. Ideea era de a folosi o parte din profitul fabricii pentru a susține proiecte care să aibă un impact pozitiv asupra comunității. Ioana, este o idee minunată, tată. Putem ajuta mulți oameni și putem face o diferență reală. Cristian, și putem folosi arta pentru a inspira și educa. Aș putea organiza ateliere de artă pentru copii. Andrei, cu abilitățile sale de afaceri, se oferise să gestioneze aspectele financiare ale fundației și să asigure transparența și eficiența acesteia. Andrei, vom face tot ce este necesar pentru a asigura succesul fundației. Avem resursele și know-how-ul necesar pentru a realiza acest lucru. Cu toții erau entuziasmați de noul proiect și începeau să planifice detaliile. Mihai simțea o satisfacție profundă văzându-și copiii lucrând împreună pentru un scop comun. În lunile care au urmat, familia lui Mihai a lucrat din greu pentru a pune bazele fundației.
Au organizat evenimente de strângere de fonduri, au stabilit parteneriate cu alte organizații și au identificat proiecte care ar beneficia cel mai mult de sprijinul lor. Fundația, numită-i Fundația Speranței, a fost lansată oficial într-o ceremonie la fabrica modernizată. Angajații, comunitatea locală și liderii locali au fost invitați să participe la eveniment. Mihai, astăzi lansăm Fundația Speranței, un proiect de familie dedicat sprijinirii comunității și dezvoltării tinerilor talentați. Aceasta este moștenirea noastră pentru viitor. Evenimentul a fost un succes răsunător. Oamenii au fost inspirați de dedicarea și viziunea familiei lui Mihai. S-au strâns fonduri semnificative, iar proiectele primei faze au fost aprobate și puse în mișcare. Pe măsură ce Fundația Speranței începea să-și desfășoare activitatea, familia lui Mihai se implica activ în toate aspectele proiectelor. Ioan a organizat tabere de sănătate și educație pentru copii, Cristian desfășura ateliere de artă și expoziții, iar Andrei superviza toate operațiunile financiare și administrative. Ioana, este incredibil cât de mult putem realiza când lucrăm împreună. Am văzut cum copiii din taberele noastre se dezvoltă și înfloresc. Cristian, arta poate schimba vieți. Am văzut copii care și-au descoperit talente și pasiuni noi în atelierele noastre. Mihai simțea o mândrie profundă văzând impactul pozitiv al fundației asupra comunității. Știa că, indiferent de ce se va întâmpla în viitor, a lăsat o moștenire durabilă și semnificativă. Într-o seară liniștită, Mihai și Maria stăteau pe verandă, discutând despre realizările familiei lor și despre viitor. Maria, Mihai, am reușit să construim ceva frumos și durabil. Fundația Speranței este un testament al valorilor și principiilor noastre. Mihai, așa este, Maria. Și cel mai important, am reușit să ne unim familia și să inspirăm pe cei din jurul nostru. Aceasta este moștenirea noastră. Pe măsură ce treceau ani, Fundația Speranței continuă să crească și să prospere. Generații întregi de tineri beneficiau de sprijinul și resursele oferite de fundație, iar comunitatea locală se transforma într-un loc vibrant și plin de oportunități. Mihai, acum în vârstă de 80 de ani, privea cu mândrie la tot ce realizaseră. Știa că, indiferent de ce va aduce viitorul, familia sa va continua să prospere și să facă bine în lume. Într-o zi, familia s-a adunat din nou la casa părintească pentru a sărbători ziua de naștere a lui Mihai. Erau toți acolo, inclusiv nepoții care acum făceau parte activă din fundație și din viața comunității. Andrei, tată, astăzi sărbătorim nu doar ziua ta de naștere, ci și moștenirea pe care ai creat-o. Suntem recunoscători pentru tot ce ai făcut pentru noi. Ioana, ne-ai învățat ce înseamnă să ai grijă de familie și de comunitate. Suntem mândri să continuăm ceea ce ai început. Cristian, Fundația Speranței este un simbol al iubirii și dedicării tale. Suntem onorați să facem parte din această moștenire. Mihai, cu ochii înlăcrimați de bucurie, privi la familia sa extinsă și simți o pace profundă. Mihai, vă mulțumesc, dragii mei. Sunt mândru de fiecare dintre voi. Moștenirea noastră nu este doar despre ceea ce am realizat, ci despre cum am reușit să ne iubim și să ne sprijinim unii pe alții. Pe măsură ce soarele apunea, familia lui Mihai se strângea mai aproape, sărbătorind nu doar o viață bine trăită, ci și un viitor luminos și promițător. Știau că împreună puteau înfrunta orice provocare și puteau continua să inspire și să ajute pe cei din jurul lor. În anii ce au urmat, Mihai a continuat să fie un mentor și un ghid pentru familia sa. Împărtășea din experiența și înțelepciunea sa, asigurându-se că valorile și principiile pe care le prețuia erau transmise mai departe. Nepoții săi, inspirați de exemplul său, au preluat responsabilități în cadrul Fundației Speranței, aducând idei noi și energie tânără. Fiecare dintre ei își găsea propria cale de a contribui și de a face o diferență în comunitate. Ana, nepoata cea mare, bunicule, vreau să continui ceea ce ai început. Vreau să aduc inovație în educație și să creez oportunități pentru tinerii din comunitatea noastră. Mihai, Ana, sunt mândru de tine.
Inovația și educația sunt cheia unui viitor mai bun. Știu că vei reuși. Între timp, Mihai și Maria se bucurau de fiecare moment petrecut alături de familie. Vizitele regulate ale copiilor și nepoților, sărbătorile și evenimentele speciale aduceau un sentiment de împlinire și fericire. Într-o zi de vară, Mihai și Maria au decis să organizeze o reuniune de familie la vila de la țară, locul unde toate amintirile frumoase au început. Era un loc plin de istorie și emoție, iar acum, generații întregi se adunau pentru a sărbători legăturile familiale. Mihai, dragii mei, acest loc a fost întotdeauna un refugiu pentru noi. Să ne amintim de trecut și să ne bucurăm de prezent, dar să privim și spre viitor cu speranță și determinare. Reuniunea a fost un succes. Râsete, povești și amintiri împărtășite au umplut aerul, iar familia a simțit din nou puterea și importanța unității. Mihai privea la toți cu ochii strălucind de mândrie și recunoștință. Cristian, tată, ai creat ceva cu adevărat special. Moștenirea ta va continua să trăiască prin noi toți. Ioana, și promitem să păstrăm aceste valori și să le transmitem mai departe. Familia noastră va rămâne unită și puternică. Pe măsură ce soarele apunea peste vila de la țară, Mihai și Maria știau că au reușit să creeze ceva durabil. Nu era vorba doar de bunuri materiale sau realizări tangibile, ci de iubire, respect și sprijin reciproc. Capitolul 6. Extinderea orizonturilor. După succesul inițial al Fundației Speranței, familia lui Mihai se concentră pe extinderea impactului său. Era clar că munca lor abia începuse și că existau multe oportunități de a ajuta și de a inspira mai multe persoane. Într-o dimineață de primăvară, Mihai convoca o întâlnire de familie pentru a discuta despre noile direcții și proiecte. Mihai, dragii mei, am realizat lucruri minunate împreună, dar simt că putem face și mai mult. Vreau să discutăm despre cum putem extinde activitățile Fundației Speranței și să ajutăm și mai mulți oameni. Ioana, entuziasmată de idee, propuse organizarea unor tabere educaționale pentru copii defavorizați din regiuni rurale. Ioana, cred că ar fi minunat să organizăm tabere educaționale pentru copiii din satele mai izolate. Mulți dintre ei nu au acces la resursele pe care le au copiii din orașe și cred că putem face o diferență uriașă în viețile lor. Andrei, sunt de acord. Am putea colabora cu școlile locale și să obținem sprijin suplimentar de la autorități. Pot să mă ocup de partea de finanțare și de logistica necesară. Cristian, cu spiritul său creativ, propuse să integreze arta în aceste tabere pentru a oferi copiilor o modalitate de a-și exprima emoțiile și de a-și descoperi talentele ascunse. Cristian, arta poate fi o modalitate puternică de a ajuta copiii să se exprime și să-și descopere talentele. Aș putea organiza ateliere de pictură, sculptură și teatru. Maria, cu inima sa caldă și sprijinul emoțional constant, sugerează implicarea părinților copiilor în aceste proiecte pentru a crea o comunitate mai unită. Maria, și cred că ar fi important să implicăm și părinții copiilor. Putem organiza întâlniri și ateliere pentru ei, astfel încât să simtă că fac parte din această schimbare pozitivă. Cu toții fiind de acord, familia începe să planifice primele tabere educaționale. Andrei contactează autoritățile locale și obține aprobările necesare, în timp ce Ioana și Cristian organizează programele educaționale și artistice. Câteva luni mai târziu, prima tabără educațională este lansată într-un sat pitoresc din munți. Copiii sosesc plini de curiozitate și entuziasm, iar familia lui Mihai îi întâmpină cu brațele deschise. Ioana, bine ați venit, copii! Sunt Ioana și sunt aici pentru a vă ajuta să învățați lucruri noi și interesante. Vom avea multe activități și jocuri distractive. Cristian, și eu sunt Cristian. Voi fi responsabil de atelierele de artă. Sunt nerăbdător să descoper ce talente ascunse aveți. Tabăra începe cu activități educaționale, unde copiii învață despre științe, matematică, literatură și limbi străine într-un mod interactiv și captivant. Ioana și echipa ei de voluntari se asigură că fiecare copil primește atenția și sprijinul necesar. Ioana, vedeți?
În această experimentare chimică, culorile se schimbă atunci când amestecăm substanțele. Știința poate fi foarte distractivă. În atelierele de artă, Cristian încurajează copiii să-și exprime creativitatea și să exploreze diferite forme de artă. Cristian, astăzi vom picta peisajele din jurul nostru. Nu vă fie teamă să folosiți culori vii și să vă lăsați imaginația să zboare. Pe măsură ce zilele trec, copiii devin din ce în ce mai implicați și entuziasmați. Se formează prietenii noi și se descoperă talente ascunse. Mihai și Maria, prezenți la fiecare pas, simt o bucurie profundă văzând cum munca lor are un impact pozitiv asupra acestor tineri. Mihai, este incredibil să vedem cât de multă bucurie și speranță aducem în viețile acestor copii. Este exact ceea ce ne-am propus să facem cu Fundația Speranței. La finalul taberei, se organizează un mic spectacol unde copiii își prezintă lucrările artistice și demonstrează ce au învățat. Părinții lor, invitați la eveniment, sunt uimiți și emoționați de realizările copiilor lor. Maria, vedeți cât de mult pot realiza acești copii atunci când li se oferă oportunitățile și sprijinul necesar. Sunt atât de mândră de ei. După succesul primei tabere, familia lui Mihai decide să extindă programul și să organizeze tabere similare în alte regiuni ale țării. Andrei se ocupă de atragerea de noi parteneriate și finanțări, în timp ce Ioana și Cristian continuă să dezvolte programele educaționale și artistice. Andrei, avem ocazia să facem o diferență și mai mare. Cu fiecare tabără, putem ajuta mai mulți copii să-și descopere potențialul. Ioana, fiecare copil merită șansa de a învăța și de a se dezvolta. Vom continua să lucrăm din greu pentru a le oferi aceste oportunități. Pe măsură ce Fundația Speranței crește, familia lui Mihai primește recunoaștere și apreciere din partea comunității și a autorităților. Impactul lor pozitiv devine cunoscut la nivel național, iar alte organizații încep să colaboreze cu ei pentru a extinde și mai mult inițiativele lor. Mihai, acum în vârstă de 82 de ani, simte o profundă satisfacție și recunoștință pentru tot ce a realizat alături de familia sa. Într-o seară liniștită, el și Maria privesc la stele, reflectând asupra drumului parcurs. Maria, Mihai, am realizat atât de multe împreună. Sunt atât de mândră de tine și de copiii noștri. Mihai, Maria, tot ce am făcut pentru voi și pentru viitorul nostru. Sunt recunoscător pentru fiecare zi pe care o petrecem împreună. Capitolul 7. Provocări neașteptate. După succesul extinderii taberelor educaționale și artistice, Fundația Speranței a devenit un far de speranță și dezvoltare pentru mulți copii și comunități. Cu toate acestea, provocările nu au întârziat să apară, iar familia lui Mihai a trebuit să facă față unor obstacole neașteptate. Într-o dimineață de iarnă, Andrei a primit un telefon alarmant de la unul dintre partenerii de finanțare ai fundației. Probleme financiare interne ale acestora amenințau să reducă fondurile promise pentru proiectele viitoare. Partener, Andrei, îmi pare rău să-ți spun, dar avem dificultăți financiare majore și nu vom putea onora toate angajamentele de finanțare pentru anul următor. Andrei, înțeleg, dar asta va avea un impact semnificativ asupra proiectelor noastre. Vom găsi o soluție, dar va trebui să ne reorganizăm prioritățile. Andrei a convocat o întâlnire de urgență cu familia pentru a discuta situația și pentru a găsi soluții rapide. Andrei, avem o problemă. Unul dintre partenerii noștri principali nu mai poate să ne ofere finanțarea promisă. Va trebui să ne ajustăm planurile și să găsim alternative pentru a continua activitățile fundației. Ioana, poate ar trebui să căutăm alte surse de finanțare. Există și granturi guvernamentale sau internaționale pe care le-am putea explora. Cristian, am putea organiza evenimente de strângere de fonduri mai frecvent și să implicăm comunitatea în aceste activități. Mulți oameni ar fi dispuși să contribuie. Mihai, cu experiența sa de lider și abilitățile de gândire strategică, a propus să abordeze problema din mai multe unghiuri. Mihai, trebuie să diversificăm sursele de finanțare. Să identificăm granturi disponibile și să organizăm campanii de strângere de fonduri. De asemenea,
ar trebui să implicăm mai mult voluntarii și să creăm parteneriate noi. Cu toții de acord, familia a început să lucreze la implementarea planului. Ioana a început să cerceteze granturi și oportunități de finanțare internaționale, în timp ce Cristian și Andrei au organizat evenimente de strângere de fonduri și au contactat potențialii sponsori locali. În timp ce familia lucra intens pentru a asigura viitorul fundației, o altă provocare a apărut. Un articol de presă negativ a fost publicat despre fundație, acuzând-o de gestionare ineficientă a fondurilor. Aceasta a stârnit îngrijorare și a afectat reputația fundației. Maria, Mihai, trebuie să facem ceva în privința acestui articol. Nu putem lăsa aceste acuzații să ne afecteze munca. Mihai, trebuie să acționăm rapid și să clarificăm situația. Vom organiza o conferință de presă și vom prezenta transparența și eficiența noastră în gestionarea fondurilor. Familia a organizat o conferință de presă pentru a aborda acuzațiile și pentru a prezenta realizările fundației într-un mod transparent și deschis. Mihai, bună ziua, doamnelor și domnilor! Suntem aici pentru a clarifica orice îngrijorare legată de gestionarea fondurilor Fundației Speranței. Transparența și integritatea sunt esențiale pentru noi. Vom prezenta toate rapoartele financiare și proiectele realizate până acum. Conferința de presă a avut succes, iar comunitatea a răspuns pozitiv la clarificările oferite de Mihai și echipa sa. Încrederea în fundație a fost restabilită, iar donațiile și sprijinul au continuat să curgă. Pe măsură ce lucrurile reveneau la normal, Mihai și Maria au fost invitați la o emisiune de televiziune locală pentru a vorbi despre Fundația Speranței și impactul său asupra comunității. Prezentator: bună seara, domnule Mihai, doamnă Maria! Suntem încântați să vă avem aici pentru a discuta despre munca incredibilă pe care o faceți cu Fundația Speranței. Ce vă motivează să continuați această misiune? Mihai, bună seara! Pentru noi, totul se reduce la dorința de a face bine și de a ajuta comunitatea noastră să prospere. Vrem să oferim copiilor oportunități și speranță pentru un viitor mai bun. Maria, fiecare copil merită șansa de a-și atinge potențialul. Ne bucurăm că putem contribui la acest lucru și suntem recunoscători pentru sprijinul comunității. După apariția la televiziune, Fundația Speranței a primit și mai multă atenție și sprijin. Oamenii din întreaga țară au fost inspirați de povestea lui Mihai și de munca familiei sale, oferindu-și sprijinul și contribuind la proiectele fundației. Într-o seară liniștită, Mihai și Maria au avut ocazia să se relaxeze și să reflecteze asupra tuturor provocărilor și realizărilor recente. Se simțeau recunoscători pentru sprijinul și dragostea familiei și comunității lor. Maria, Mihai, am trecut prin multe, dar am reușit să ne menținem pe drumul cel bun. Sunt atât de mândră de tot ce am realizat împreună. Mihai, și eu, Maria. Este incredibil ce putem realiza atunci când lucrăm împreună și ne susținem reciproc. Sunt recunoscător pentru fiecare moment alături de voi. Capitolul 8. Trecerea timpului și moștenirea durabilă. Anii au trecut, iar Fundația Speranței a continuat să se dezvolte și să prospere sub atenta conducere a familiei lui Mihai. Fiecare membru al familiei a adus contribuții valoroase, iar impactul fundației asupra comunității a devenit din ce în ce mai evident. În acest timp, Mihai și Maria au avut ocazia să privească cu mândrie la realizările lor și la viitorul promițător al fundației. Într-o dimineață de vară, Mihai se plimba prin grădina casei sale, reflectând asupra anilor care au trecut. Observa florile înflorite și auzea râsetele copiilor care se jucau în curte. Erau nepoții săi, acum tineri adolescenții, plini de energie și entuziasm. Mihai, Maria, uite cât de repede au crescut nepoții noștri. Parcă ieri erau doar niște copii mici. Maria, așa este, Mihai. Timpul trece atât de repede. Dar sunt mândră de ei și de tot ce au realizat până acum. În acest timp, Andrei, Ioana și Cristian lucrau din greu pentru a asigura continuitatea și succesul fundației. Andrei, cu abilitățile sale de afaceri, a reușit să atragă noi parteneriate și finanțări,
asigurând resursele necesare pentru proiectele fundației. Andrei, tată, am reușit să obținem un grant internațional care va permite extinderea programelor noastre educaționale. Vom putea ajuta și mai mulți copii. Mihai, este minunat, Andrei. Mă bucur să văd că munca noastră continuă să dea roade. Ioana, cu pasiunea sa pentru educație și sănătate, a dezvoltat programe noi de sănătate și nutriție pentru copii, asigurându-se că aceștia primesc nu doar educație, ci și îngrijire adecvată. Ioana, tată, am început un program de sănătate pentru copii în colaborare cu spitalele locale. Vom oferi consultații și tratamente gratuite pentru cei care au nevoie. Mihai, ești incredibilă, Ioana. Ai reușit să faci o diferență reală în viețile acestor copii. Cristian, cu creativitatea sa nelimitată, a continuat să organizeze ateliere de artă și evenimente culturale, inspirând tinerii să-și exploreze talentele și să-și urmeze pasiunile. Cristian, am planificat o serie de expoziții de artă pentru tinerii noștri artiști. Vor avea ocazia să-și prezinte lucrările și să-și dezvolte carierele. Mihai, sunt mândru de tine, Cristian. Arta este un mod minunat de a exprima și de a inspira. Pe măsură ce trecea timpul, Mihai și Maria au realizat că era momentul să pregătească tranziția conducerii fundației către următoarea generație. Au organizat o întâlnire de familie pentru a discuta despre acest subiect important. Mihai, dragii mei, am realizat multe împreună și sunt mândru de fiecare dintre voi. Dar este timpul să ne gândim la viitor și la modul în care vom asigura continuitatea fundației. Vreau ca voi, copiii mei, să preluați conducerea și să continuați munca noastră. Andrei, Ioana și Cristian au fost de acord să-și asume noi responsabilități și să conducă fundația cu aceeași pasiune și dedicare ca și până acum. Au decis să formeze un consiliu de conducere, asigurându-se că fiecare dintre ei avea un rol clar și bine definit. Andrei, voi continua să mă ocup de partea financiară și de parteneriatele strategice. Ioana, eu mă voi concentra pe dezvoltarea programelor educaționale și de sănătate. Cristian, și eu voi continua să coordonez activitățile culturale și artistice. Cu această nouă structură de conducere, Fundația Speranței a continuat să crească și să prospere. Mihai și Maria, deși retrăgându-se treptat din activitățile de zi cu zi, au rămas mereu aproape, oferind sfaturi și sprijin ori de câte ori era nevoie. Într-o zi de toamnă, familia a organizat o ceremonie specială pentru a celebra realizările fundației și pentru a marca tranziția oficială a conducerii către noua generație. Evenimentul a avut loc la fabrica modernizată, un simbol al muncii și dedicării familiei. Mihai, astăzi sărbătorim nu doar realizările noastre, ci și viitorul. Sunt încrezător că Andrei, Ioana și Cristian vor continua să ducă mai departe moștenirea noastră și să facă o diferență în lume. Ceremonia a fost emoționantă, cu discursuri de recunoștință și promisiuni de viitor. Membrii comunității, partenerii și voluntarii au fost prezenți pentru a sărbători acest moment important. Ioana, ne angajăm să continuăm munca noastră cu aceeași pasiune și dedicare. Vom face tot ce ne stă în putință pentru a ajuta și a inspira pe cei din jurul nostru. Cristian, Fundația Speranței va rămâne un simbol al speranței și al schimbării pozitive. Suntem mândri să facem parte din această moștenire. Pe măsură ce evenimentul se încheia, Mihai și Maria priveau cu mândrie la familia lor. Știau că munca lor va continua să aducă beneficii și să inspire generații viitoare. Maria, Mihai, am realizat ceva cu adevărat special. Moștenirea noastră va trăi prin copii și nepoții noștri. Mihai, așa este, Maria. Sunt recunoscător pentru fiecare moment alături de voi și pentru tot ce am realizat împreună. Capitolul 9. Un nou început. Timpul a trecut și Mihai, acum în vârstă de 85 de ani, privea cu mândrie la tot ce a realizat alături de familia sa. Fundația Speranței devenise un pilon al comunității, aducând speranță și oportunități pentru mii de copii și familii. Cu toate acestea, Mihai știa că venise momentul să lase complet frâiele în mâinile copiilor săi și să celebreze moștenirea pe care o lăsase.
Într-o dimineață liniștită, familia s-a adunat din nou la vila de la țară, locul unde toate amintirile frumoase au început. Era o zi specială, deoarece Mihai își sărbătorea cea de-a 85-a aniversare, iar copiii săi plănuiau o surpriză deosebită. Casa era decorată cu fotografii vechi și noi, capturând momentele importante din viața familiei. Copiii și nepoții se adunaseră pentru a sărbători această ocazie specială și pentru a-i arăta lui Mihai cât de mult însemna pentru ei. Maria, Mihai, astăzi este ziua ta și vrem să-ți arătăm cât de mult te iubim și te apreciem. Avem ceva special pregătit pentru tine. Andrei, Ioana și Cristian au luat cuvântul, fiecare exprimându-și recunoștința și dragostea pentru tatăl lor. Andrei, tată, ai fost mereu un exemplu pentru noi. Ai muncit din greu și ai făcut sacrificii pentru a ne oferi un viitor mai bun. Suntem recunoscători pentru tot ce ai făcut și pentru valorile pe care ni le-ai transmis. Ioana, tată, ne-ai învățat să fim puternici și să avem grijă unii de alții. Fundația Speranței este doar un simbol al dragostei și dedicării tale. Suntem mândri să continuăm munca ta. Cristian, tată, creativitatea și inspirația ta ne-au arătat că putem realiza orice ne propunem. Mulțumim pentru tot sprijinul și pentru că ne-ai învățat să visăm mare. După discursurile emoționante, nepoții au prezentat un colaj de fotografii și videoclipuri, surprinzând momentele speciale petrecute împreună de-a lungul anilor. Lacrimi de bucurie și zâmbete largi au umplut încăperea. Ana, nepoata cea mare, bunicule, aceste amintiri sunt doar o parte din tot ce ai însemnat pentru noi. Te iubim și suntem recunoscători pentru tot ce ai făcut pentru familia noastră. Mihai, cu ochii înlăcrimați de bucurie, a luat cuvântul pentru a-și exprima recunoștința și dragostea pentru familia sa. Mihai, dragii mei, sunt profund emoționat și recunoscător pentru tot ce ați făcut pentru mine. Voi sunteți moștenirea mea cea mai de preț. Fundația Speranței este doar o parte din tot ce am realizat împreună. Adevărata moștenire sunteți voi, familia mea. După aceste momente emoționante, Andrei a dezvăluit surpriza finală, o placă comemorativă amplasată în grădina vilei, dedicată lui Mihai și Mariei, simbolizând dragostea și dedicarea lor față de familie și comunitate. Andrei, tată, mamă, am vrut să vă oferim un simbol al dragostei și respectului nostru. Această placă comemorativă va rămâne aici, în grădina unde am petrecut atât de multe momente frumoase, ca un testament al moștenirii voastre. Dedicarea lor neclintită față de familie și comunitate. Moștenirea lor va trăi pentru totdeauna prin cei pe care i-au inspirat și ajutat. Maria, cu ochii strălucind de lacrimi, a îmbrățișat-o pe fiecare dintre copii și nepoți, simțindu-se copăleșită de dragostea și aprecierea lor. Maria, vă mulțumim din suflet, dragii noștri. Suntem binecuvântați să avem o familie atât de minunată. Pe măsură ce soarele apunea, familia s-a adunat în jurul focului de tabără, povestind și râzând, rememorând amintiri și visând la viitor. Mihai și Maria priveau la copiii și nepoții lor, simțind o profundă mulțumire și împlinire. Mihai, Maria, am realizat atât de multe împreună. Moștenirea noastră este sigură în mâinile copiilor și nepoților noștri. Sunt mândru de fiecare dintre ei. Maria, așa este, Mihai. Am fost binecuvântați cu o familie minunată și cu oportunitatea de a face bine în lume. Moștenirea noastră va trăi pentru totdeauna prin ei. Pe măsură ce noaptea înainta, Mihai a reflectat asupra vieții sale și a drumului parcurs. Știa că, indiferent de ce va aduce viitorul, familia sa era pregătită să continue munca și valorile pe care le-au cultivat împreună. Mihai, viitorul este luminos, Maria. Și este așa datorită dragostei și dedicării noastre. Sunt recunoscător pentru fiecare moment petrecut alături de tine și de familia noastră. Maria, și eu, Mihai. Fiecare zi a fost o binecuvântare. Suntem norocoși să avem o familie atât de iubitoare și unită.